Salutare oameni buni, eu sunt Ahmad Cic, îmi cer scuze că am întrerupt o perioadă de timp pentru că am avut sesiune de examene și acum pot să mă bucur de vară că am terminat sesiunea fără restanțe. În clipul ăsta o să vorbim despre albirea dentară. O să vorbesc despre albirea dentară în cabinet, albirea dentară prin gutierrez și prin folosirea benzelor de albire, strips. Albirea dentară în cabinet este o albiră profesională. Medicul izolează gingile pentru a le proteja cu gel de protecție sau cu digă, care este folie de cauciuc, după care se aplică gelul de albire pe bază de piroxid de hidrogen sau piroxid de carbamidă, cu o concentrație mare până la 40%. Avantajul în această metodă este că obținem o albiră rapidă și ești supravegheat de medic, iar dezavantajul este că e puțin scumpă. A doua metodă este albirea dentară cu gutiere, albirea la domiciliu. În primul rând, medicul o să ia amprenta personalizată a dinților și o trimite la laborator și de la laborator o să obținem gutiere din plastic personalizată în care o să punem gelul de albire pe bază de piroxid de hidrogen sau piroxid de carbamidă cu concentrație variabilă. Cu cât este concentrație mai mică, cu atât durata tratamentului crește, dar de obicei este de 16%, timp de 15 zile. Principalul avantaj la această metodă este că ne albim dinții la domiciliu și că putem să refolosim gutierele la întreținere după 1 an și 2 ani. Iar dezavantajul este că durează foarte mult și necesită să stai cu gutierele în gură câteva ore timp de o săptămână, 2. A treia metodă, benzile de albire strips. Au o eficiență foarte bună în albirea dinților, dar nu este o albiră profesională și trebuie să avem grijă să nu ne ardem gingia. Dezavantajul această metodă este că benzile nu sunt personalizate și este posibil să nu acopere toate suprafețele dinților și să facem puncte albe, dar este o soluție de albire pentru cine dorește. Gata, asta e tot, v-am pupat, pa!